Bitch, I did it, I made it, I'm loved and I'm hated. I started from the bottom. Salutare tuturor, meu nume este Gabriel Boșan și bine v-ați regăsit la, după cum ne vedeți și aici pe ecran, Cube Escape Seasons. De fapt, eu am instalat toată colecția de Cube Escape, mai puținul pe care trebuie să-l și plătești, nu doar să-l iei gratuit. Vedeți acolo în dreapta sus, în stânga sus, pardon, un pătrat care conține la 9 pătrățele și primul din stânga sus este negrit. E bine, acel pătrățel negrit este acest joculeț. Celelalte 8 sunt acestea, le puteți vedea aici. Și noi o să începem Seasons. Am mai filmat odată, l-am și terminat, dar dura prea mult, sincer, adică o oră aproape. Na, nu prea e combinație. Putem să-l facem într-un singur episod acest joc. Trebuie să căutăm noi niște iteme. Acum că l-am jucat, aș avea habar pe unde se mai ascund iteme. De exemplu, e și una aici. Dar să sting eu sau să aprind lumina. Ok, avem astea. Mai găsești câte o piesă ascunsă pe alocuri. Uite, dăm foc la lumânare. Hai să-i dăm drumul la căldură puțin. E primăvară și știți voi și voi că e frig afară. Mănâncă. Mulțumesc pentru ou. Acest ou trebuie fiert. Cui îi place ou fiert, să ridice mâna sau să dea like. Bagă oul acolo, hai să dăm drumul la aragaz, că am plătit factura. Ok. Acum nu știu cât trebuie să-l las. No gas. Na, mâna. În fine, lăsăm să fiarbă. Uite, avem ceva aici. Avem niște fotopiece pe care trebuie să le căutăm. Bad reception. Deci nu prinde frecvență radioul ăsta. Radioul bunic, ești nebun. Pe aici avem ceva de luat? Nu. Să ne uităm foarte bine peste tot după piese. Tot ce atingi vei schimba. Pot schimbi, mă rog. Vocea, nu știu, zici că e de Google Translate, dar nu judecăm. Hai să aprindem lumina, că mai e aici o piesă. Mi se pare că se mai ascund și pe aici niște piese. Bă, e porni, bă, aragazul. Stau aici lângă. Cuhte, gata, să le iau cu lingurița. Sparge-l, bum, bum, dă-i. Ok, e un pic creepy jocul, dar... Ok, gata, că deja mă sperie pe mine. Ok, mai avem aici o piesă pusă. Hai să le punem și pe celelalte două pe care le-am mai găsit. Și ne mai trebuie una. Pune-o, bă, punem aici. Ne mai trebuie una. Și să vedem pe unde se mai ascunde acea piesă. E tu. Bun, păi cred că o să fie cam atât aici deocamdată. În cât timp? Cam 2 minute. Chiar 3. Da, trebuie să mă mișc un pic mai repede ca să pot să fac astea, dar pe telefon e mult mai greu, pe PC e mai ușor. Mergem la vara lui 1971. Ok, am văzut deja primul item pe care voiam să-l iau, dar am uitat. Această casetă. Câți dintre voi ați avut casetofoane sau aveți, că poate mai există persoane care au casetofoane. Și eu am avut. Ok, s-a făcut vai de morții ei. Banda. Ok, un telescop. Mâna asta... What is... Doar pentru un fotopiece atâta lucruri. Uite și aici încă una. Și să mai fie ceva aici. Da, o șurubelniță. Mai bine aprim becul pentru că mi se pare cam creepy să nu fie ceva pe tavan, să omitem. Este noapte afară. Pagalul ăsta a mâncat. Uite, ok, e ceva și aici. Hai să vedem dacă ne dă ceva aici, nu? Hai să aprindem lumânarea.
ca de obicei. Băgăm aici caseta. Asta, dăm foc. Luăm acest plug pe care îl folosim. Hai să punem și astea aici, ca să nu ne mai chinuim cu ele. Șurubelnița facem așa. Dar trebuie să stingem lumina, că de-aia era noapte. Ok. Aprindem aparatul acesta și ne dă o piesă de puzzle. Să aprindem la loc lumina. Mi se pare că trebuie să folosesc telescopul, da. Ok, o fereastră pe lună. Mișto. Ok, avem un cod care este în oglindă, este 1487. A venit mitică Craioveanu. Am văzut-o pe asta. În fine. Hai să asamblăm tabloul. Să vedem ce am luat până acum. Bă, pune-te aici. Mai am una aici. Ne mai trebuie o piesă. This picture is not complete. Scuzați-mi engleză. Aici va fi sânge. Cheia. Uite, acum am văzut cheia. Trebuie să dea cheia ceva. Ok, îmi dă acest if și este 1, 4... Hai mă, 8. 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bun, în crevete. Nu uitați să apăsați butonul de like dacă ați ajuns până aici. Uite, m-am uitat să vă zic. Ok, cu șurubelnița se deschide cuptorul aici. Dăm drumul la gaz, dăm așa, închidem. Ho. Sincer, jocurile astea nu prea mă înspăimânt așa tare, pentru că e grafică din asta. Na, ca și cum ar fi un desen animat, abar n-am. Să vedem unde e ultima piesă, uite aici. Trebuie să luăm fiecare colțișor al casei. Bă, dar cine mă? Pune-te aici și acum punem cubul. Sus. Bagă cubul. Jos. Perfect. Am făcut și aici. 7 minute. Mergem la toamna lui 1971. Aici avem foarte mult sânge. E cam mult afară. Hai să vedem. Televizorul bunica merge. Ok, avem 3. Ne arată 6. Apăsăm pe 6. Zice ei să apăsăm pe 1. 2, deci 2. Ora 4, postul 4. 5. Canalul 5. News Flash, Human Found Death, No Sign of Kill. Deci o femeie a fost găsită moartă, nu e niciun semnal ucigașului. Deci 5. Deci apăsăm pe 5. Aici avem ceva și o cifră 3. Deci apăsăm pe 3. 2. News Flash, Murder, Suicide. Crimă sau sinucidere. Canalul 5 din nou. Aici e unul și ne arată numărul 4 și un cub. Deci filmul că a fost cubul. Oh my god. Să nu mi-a demonetizat de că am dat de belea. Ok, ca de piesă am luat-o. Să nu fie cumva pe aici ascunsă și să nu o văd. Dulapul e gol. Hai să vedem cine dă seltarul, că sigur ne dă. Uite, un cuțit cu sânge, nu știu ce fac cu el. Da, o să mai auziți notificări. The past is never dead, it's not even past. Trecutul niciodată mort, nu e chiar trecut, cred că ceva de genul ăsta. Scuzați-mă, dar îmi curge nasul rău și nu știu de ce. Scuzați-mă, am avut nevoie de o chestie. Aici avem ceva de luat? Nu. Aragazul? Nu. Ok, deja muzica asta mă cam sperie puțin, dar este un joculeț un pic cam creepy, v-am zis, nu e... Na. Avem două piese, ne mai trebuie. Papagalul ăsta ne dă și el ceva. Ah! Da, știam eu că trebuie cuțitul la ceva. Aici nu ne mai dă nimic. Hai să vedem ce am găsit până acum. Ne mai trebuie una și să vedem pe unde se ascunde.
Cutiuța sau nu știu ce e aici. Televizorul nu... Ok, caza noastră televizor nu mai dă nimic. Prozac. Aici... Semn la chiuvetă s-o ascunde, uite-o. Și cam atât și de pe aici, adică deocamdată ne trebuie doar niște piese de tablou. Și am ajuns la iarna lui 1981. Cine știe în ce țară s-a întâmplat. E oricum fictiv, nu că s-a întâmplat chiar undeva. Aici avem ceva mai multe chestii de făcut. Deci avem aici mai multe. Phone plus fuel egal change pass, cube plus fire egal escape memory, blue cube plus fire egal escape memory. Aici avem niște chestii, change the pass. Deja muzica e creepy, hai să dau mai încet un pic ca să mă auziți. Nu știu dacă s-a auzit până acum. Dar... Na. Headset. Deci nu s-o fi numit X, habar n-am. Deci, scopul nostru aici este să accesăm acest telefon. Vedeți că este conectat la acest generator, care la rândul ei este activat de un fel de baterii, ca să zic așa. Adică de aceste felinare, ca să zic așa. Și vedeți că au niște puncte, care reprezintă niște numere. Ok. Hai să folosim toporul, că văd că ne-am baricadat în casă, zici că suntem la nebuni. Ud. Pe sus avem ceva de luat, nu. Ok, o fantomă. Ok, a venit frigul acum, ca spargeam ca nebunii. Un pahar. O piesă. Încă o piesă și văd că aici avem cele 3 tablouri pe care le-am făcut mai devreme și niște ore. 11 și 25, 9 și 5 și 3 și 55. Pe care trebuie să le setăm noi la ceasuri. Veți vedea imediat. Și aici mai avem un radio. Arată 13 și 10. Păi, singurul pe care pot face este să dau aici 13 și 10 minute. De se mute una, așa. Ăsta aici. Bun. Ok, un cub și ăsta cine e? Ok, nu-mi spune cine e. Hai să asamblăm tabloul. Pentru că deocamdată cam atâta aș putea face. Doar 2 din 4. Și aici. Prindem lumânările. Bine, boss, deja mă sperie chestia asta pe bune acum. Ok, aici am umblat. Nu știu pe unde ar mai putea fi piese. Ok, avem și un blender. Yes, look at it, stuck. Ia să pâlpâie, trebuie să facem noi ceva. Mi se pare că se mai ascund pe aici piese. Hai să vedem fiecare felinar din ăsta. Dacă ne oferă câte ceva. Ok, aici apeși pe un buton. Mai avem pe ăsta. La fel nu ne dă nimic. Și ăsta care ne dă încă o piesă. Bun. Am făcut și tabloul ăsta. Hai să reasamblăm aici. Am luat și cubul. Îl punem aici. Ridică-te. Bum. Primul lucru pe care trebuie să-l facem este să punem fiecare oră de la ceas. Deci, hai să începem cu primăvara. La primăvară era ora 9 și 5 minute. Deci trebuie să dăm aici ora 9 și 5. Și trebuie și cratița. Pentru că o să vedeți imediat de ce. Și va trebui să stingem focul. Văd că lemnul nu a ars. E ciudat că n-a ars. În fine, noi trebuie să mergem la acest ceas. Ceasul ăsta, vedeți că a apărut în toate anotimpurile. Bine, fiecare obiect a apărut în toate anotimpurile, oarecum. Numai că tapetul diferă. Deci 9 și 5. 9 și 5. Și avem așa, un numeraș, ok, și o... Am găsit că este misterie inițial, dar nu este misterie, este o lopățică din aceea de grădină pe care mai folosesc bunicile voastre când plantează flori, sau mamele voastre, bar n-am.
Eu am văzut și eu din asta, dar nu știu exact dacă e o denumire unică pentru această unealtă, dar eu așa îi zic, lopățică din asta grădină. Cheia asta aici. Codul este același, mi se pare, că alte indicii n-am mai primit decât acel cod și văd că e un safe identic. Mă gândesc că poate este și același cod. Și ne dă o sămânță. Hai să scoatem floarea asta cu lăpățica asta de grădină. Bagă sămânța. Bun. Umerașul mi se pare că ne trebuie... Nu, întâi primul lemnul. Deschidem așa. Și ne trebuie o cheie pe care mi se pare că o iau de aici. Facem umerașul un fel de antenă. Ok, a pornit radio, cheia pe care o folosim aici. Să-i dăm drumul lui Papagalus. Hai, fugi, zboară puiul meu. Ok, a zburat. Hai. Too heavy to lift. Păi da. Ok, papagalul nostru a plecat. Nu prea mai avem ce să facem aici deocamdată, așa că ne vom duce mai departe spre vară. Hai la vară. La vară ora era 3:55 pentru că este noapte afară. Deci 3... să nu se mute limba cealaltă. Încă o dată, bun. Și avem un wrench, o cheie din aceea universală, care se potrivește în funcție de ce ai nevoie. Ok, și curge niște apă. Cred că da, deocamdată cam atât, adică n-am ce să mai fac cu wrench-ul. Hai să mergem la toamnă. Să vedem la toamnă ce se întâmplă. La toamnă... asta nu e nimic. La toamnă ceasul era 11:25. Deci 11:25. Opa. Fira, l-am dat alt ceas. Dă-i pasta mică. Hai, 1, 12, 11. Bun, 11:25. Chibrituri. Asta ne lipsea nouă de aici. Ok, am dat foc. Altceva n-avem ce să mai facem. Vedeți că acea sămânță a crescut și ne-a oferit un cactus, dar nu are încă acele fructe. Cui plac cactusii? Și mie îmi plac, dar nu-mi place să-i ating, că vă înțeapă foarte tare. Nu, stai că am apăsat în greșeală. Du-te înapoi. Ok, deci asta topim în ea și ne-a dat un Prozac. Nu știu ce vrea să însemne asta. Cactusul nostru s-a făcut mare și ne va da acest fruct. Cactus fruit. Papagalul este afară, îl vedeți. Aici văd că a crescut și s-a făcut o ciupercă, mushroom. Hai să pornim radio să audă papagalul ăsta că suntem aici. Ia, a venit. Uite-l. Ne-a adus o floare de lotus, cred că e. Bun. Și acum, mixerul acesta, blenderul, sau cum veți voi să-i spuneți, blender, că mixer nu se numește, constă în următorul lucru. Trebuie să punem unul din cele 4 iteme de aici, Prozac, Cactus Fruit, Mushroom și Flower. Trebuie să le punem aici, cu apă, și să facem asta. Luăm paharul iar, îl umplem cu suc de Prozac și dacă vă mai amintiți voi, am zis eu la început de Prozac, apărea în fiecare anotit, mai puțin în ăsta, acel cuvânt Prozac. Este o pastilă și vedeți aici că avem cele 4 obiecte colectate de noi, adică floarea, fructul de cactus, ciuperca și pastila, adică Prozac, și niște puncte. 1, 2, 3, 4. Deci asta înseamnă că acest suc de Prozac trebuie pus în cutiuța cu numărul 4 sau bate. Mă rog, ce-o fi el. Ăsta este numărul 3. Nu, ăsta e 4, perfect. Dăm drumul aici. Ok, și își face treaba. Bun. Punem cactus fruit, băgăm apă, ok, avem apă în continuare, băgăm și ciuperca să fie aici pregătită, apa curge, acest cactus fruit vine la 2 mi se pare, dacă nu greșesc, da, la 2, hai să punem în 2, ăsta e 2? Nu, ăsta e 3,
2 înseamnă că e... Asta? Nu, asta e 1. Deci 2 e ăsta de lângă șemineu. Bun. Dăm drumul și aici. Și... avem ciuperca pregătită. Punem apă. Ok, asta a fost creepy. Mushroom juice. Băgăm floarea. Numărul 3 este. Deci aici nu asta, nu asta. Bum șacalaca. O să facem și o poză de thumbnail, de miniatură, mă rog. Dar să terminăm aici. Ok. Luăm înapoi ăsta. Și să-l punem unde îi este locul. Aici nu, aici nu, aici. E roz. Bun. Și acum mergem aici, dăm așa și răspundem la telefon. Cred că trebuie să mergem în primăvară. Ia să vedem ce se întâmplă. Dacă merg eu aici. Oh my god, sper să nu vorbească. It's me. Oh, și dispar obiectele. Iar la 1981. Ok, avem un cerc negru. Un copac. The end. Adică acesta e sfârșitul jocului. Da. Și cam asta a fost și episodul. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut și ce aveți de făcut. Și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!